Pun să începem, prieteni, vor mai intra și colegi de webinar pe parcurs. Bună ziua tuturor, eu sunt Dorin Chioțea, moderez acest webinar sub egida, să zic așa, cred în medicină, având de fapt acest slogan drept moto al întâlnirii noastre de astăzi. E mai mult decât un slogan, pentru că vă întâlniți cu tot felul de astfel de ziceri pe parcursul fiecarei zile. Cred în medicină este, cum spuneam, o stare de spirit, aș putea să spun, și de fapt o definiție a viitorului, nu doar al acestei profesiuni, dar și a ceea ce simțim fiecare dintre noi în calitate de pacient sau ceea ce ar trebui să simțim. Eu sunt Dorin Chioțea, sunt de profesie medic, dar de ocupație jurnalist. Realizez la televiziunea publică emisiunea Vreau să fiu sănătos. Am și un podcast care se numește Doctoria lui Chioțea. Vă invit să comunicăm cât se poate de deschis în această oră și jumătate pe care o avem astăzi la dispoziție, să comunicați de fapt cu speakerii noștri care sunt extrem de interesanți, intelectuali de top, profesioniști redutabili. Suntem practic la rândul ne încântați și recunoscători să vă avem alături în cadrul acestui program, pentru că, de fapt, cred în medicină este un program. Știm că sunteți persoane extrem de ocupate, mulțumim foarte mult pentru prezența, asta subliniază cu atât mai mult importanța pe care o acordați îmbunătățirii sistemului de sănătate și, în particular, îmbunătățirii relației medic-pacient, care încă, mă rog, la care încă mai este de lucrat, zic eu, în România. Webinarul de astăzi este organizat de oameni și companii cu susținerea Nord, grupul medical Provita. Este doar primul dintr-o serie de astfel de întâlniri periodice, pentru că, așa cum spuneam, cred în medicină reprezintă, zic eu, chiar o stare de spirit și o adevărată schimbare de paradigmă în relația medic-pacient și în îngrijirea medicală în general. E un acronim, cuvântul cred, care spune multe în etimologic, dacă stăm să o luăm așa, și în limba română, dar acest acronim reprezintă 4 elemente de bază pe care le considerăm fundamentale în construirea unei relații corecte între medici și pacienți. Este vorba de comunicare, respect, etică și demnitate. Ce cuvinte pline de înțelesuri de mii și mii de ani. Doi invitați speciali, cum spuneam astăzi, alături de noi. O să o prezint pe doamna Ada Palea, început cu o educație solidă în economie, dobândită în străinătate, o experiență vastă în managementul strategic al Nord, grupul medical Provita, în calitate de director general. Ada Palea conduce cu pasiune și dedicare evoluția grupului ca reper medical european. Este și un lider dedicat îmbunătățirii relației dintre profesioniștii din domeniul și sănătății și pacienți, o femeie caldă, frumoasă, pasionată de tot ceea ce face, dedicată, cum spuneam, misiunii pe care o are și îi datorează foarte multe grupul Provita, Nord Provita, grupul medical Nord Provita, în devenirea acestuia, pentru că este precum un copil pentru Ada Palea, al patrulea copil, pentru că are 3 copii extraordinari. Domnul doctor Gabriel Crumpei, director al unui centru de psihiatrie, psihoterapie și consiliere, nume greu în zona aceasta a psihologiei, este și profesor asociat la Facultatea de Psihologie a Universității Alexandru Ioan Cuza din Iași, are interese în zonele de psihologie, psihiatrie și neuroștiințe și o cultură generală extraordinară, ușor găsibil, ca să zic așa, domnul Gabriel Crumpei, și pe Google, aproape că nu mai are nicio nevoie de nicio prezentare în zona aceasta a profesioniștilor dedicați, cum spuneam, psihologiei, psihiatriei și neuroștiințelor. Detalii tehnice pe repede înainte, pentru că nu eu sunt important aici, ci speakerii.
Puteți interveni și chiar insistăm oricând pe parcursul întâlnirii, în scris, cu întrebările și observațiile dumneavoastră în chat. Este în aplicație, dacă vă uitați, sunt acolo butoanele virtuale bine cunoscute. Evident, dacă doriți să interveniți și audio, există opțiunea ridică mâna, colegele mele vă vor urmări. Puteți folosi această opțiune cu încredere și organizatorii, oameni și companii, Alina Alexandru, Adriana Negulescu, colega noastră Nord Provita, vă vor da permisiunea să deschideți microfonul. Rămâneți conectați în Zoom cu numele și prenumele pe tot parcursul întâlnirii pentru a putea identifica cu cine stăm de vorbă. General, cam identificat, dar întotdeauna se adaugă noi prieteni în această comunitate, cred în medicină. Puteți să și intrați pe www.credinmedicină.ro, vă invit să o faceți. Acum suntem evident atenți la webinar și începem cu doamna Ada Palea. De ce programul Cred în Medicină, cum s-a născut, care sunt obiectivele lui și cum îl pot susține cei din public? Doamna Palea, aveți cuvântul. Să rămână. Bună ziua, mulțumesc mult de tot. Este o onoare să fiu alături de dumneavoastră și de audiența dumneavoastră. Cum a început programul CRED? Foarte transparent, aripile lui au început să apară în urmă cu foarte mulți ani, 2007, când am decis să revenim în țară, când toată lumea împotriva curentului de la acea vreme, toată lumea a plecat, dacă vă aduceți aminte, 2007 fiind anul în care România a intrat în Comunitatea Europeană, de asemenea anul în care pe toate liniile, din toate punctele de vedere, profesioniști au început să plece din țară și noi ne-am hotărât să facem împotriva curentului, să facem ceva special și să revenim alături de cei 3 copii pe care i-ați menționat. Pentru că am crezut întotdeauna că se pot face lucrurile la fel de bine aici, cum pot fi făcute și afară. Și am avut șansa să avem alături de noi și să aducem alături de noi oameni și medici și echipe de medici, echipe profesioniste care au avut și au aceleași valori pe care le avem și noi, au aceeași credință ca și noi, aceea că, într-adevăr, lucrurile pot fi făcute la fel de bine aici, chiar mai bine aici decât afară. Și cumva, în tot acest context, am început fără să putem să punem, dacă vreți, într-un program cum este acum, dar cumva comportamentul nostru și valorile și ceea ce am dus către pacienții noștri a fost exact povestea aceasta de modul în care facem lucrurile să fie un pic diferite. Și am plecat de la conceptul, de fapt am stat să ne gândim ce se întâmplă, pentru că în ultima vreme, dacă vă uitați, nivelul de încredere al pacientului român în sistemul medical tinde să fie la cote alarmant de joase. Și am stat de vorbă cu foarte mulți pacienți de-ai noștri, pacienți care ne intră în clinică spunându-ne din start că ei vor să plece afară. Și cumva, oricât de mult am încercat să îi convingem că pot găsi lucruri la fel de bune și aici, sunt atât de hotărât să plece afară că nu prea ai o soluție și ce să le faci. Și atunci am zis, bun, dacă noi vrem să schimbăm asta, trebuie să începem să schimbăm de la noi și trebuie să ne gândim, dacă știți, că cu siguranță știți, speech-ul faimos al lui JFK la inaugurarea lui, când a spus nu te gândi ce poate să facă țara pentru tine, gândește-te în primul rând ce poți să faci tu pentru țară. Și știu că sună foarte clișeic în lumea în care trăim, dar este o pură realitate în care chiar credem. Adică trebuie să începem noi să ne schimbăm încet și cumva picătură cu, și nu, cărămidă cu cărămidă începem să construim ceva
Și chiar cred că aveți, acum toți avem exemplu, dacă ne adunăm puțin câte puțin și venim o forță, putem să schimbăm munți. Și avem, nu, săptămâna aceasta, ce au putut să facă cele două doamne spectaculos și să creeze spitalul de copii să poată să-l facă și să se întâmple, și este pur din donații și este absolut minunat ce au făcut. Este exact același principiu. Cărămidă cu cărămidă începem încet, încet să clădim lucruri. Revin și am o mică prezentare pe care vreau să o împărtășesc cu dumneavoastră acum, care duce către ce se întâmplă sper că o vede toată lumea acum. Se vede, da. Ok, bun. Deci am plecat, din nou, conceptul de cred în medicină, de fapt a plecat din faptul că am stat și am analizat totuși ce se întâmplă în sistemul medical. Și din punctul nostru de vedere, în sistemul medical din România, fără doar și poate, din punct de vedere al locațiilor, avem locații, nu? Adică când te gândești ce ai nevoie de infrastructură, infrastructura există. Ai nevoie de tehnologie de ultimă generație, din nou, această tehnologie de ultimă generație există. Sigur că îmi veți spune că nu există peste tot și că nu avem numărul suficient de echipamente. Sunt de acord cu dumneavoastră, dar ele există. Adică nu putem nega că în anumite locuri în țară există aceste echipamente, deci e un subiect care nu are cum să fie dezbătut. Echipe medicale experimentate, din nou, avem în țară profesioniști care sunt recunoscuți la nivel mondial, sunt celebri în zonele dânșilor de activitate, ei există și există în țară. Sigur, nu sunt mulți, din păcate, nu sunt peste tot unde ne-am dorit să fie, dar ei există. Și totuși, ceva lipsește, pentru că, cum spuneam la începutul prezentării mele, avem încă și continuăm să ne confruntăm cu un nivel scăzut de încredere al populației în medici, în medicină și în sistem ca atare. Și de aici a apărut ideea de cred. De ce a apărut ideea de cred? Că am spus trebuie să lipsească altceva. Trebuie să existe altceva care să-i facă să nu aibă încredere, având în vedere că restul elementelor esențiale există. Și ce poate să ducă la încredere? Concluzia noastră a fost că este legat mult mai tare de experiența pe care pacientul și aparținătorii, atenție, și aparținătorii acestuia o au atunci când intră în contact cu sistemul medical din România, fie el că este privat sau de stat. Și această experiență ține mai degrabă de modul în care interacționăm cu pacientul, de modul în care comunicăm, și vorbeam despre cred și vi se spunea la începutul acestei întâlniri că cred este un acronim care este format din 4 valori, comunicarea fiind prima valoare pe care noi o considerăm, și nu doar noi, ci la nivel internațional, este considerată o valoare fundamentală pe care trebuie să o aibă orice sistem medical care se dorește a fi de top. Deci, din nou, comunicarea care trebuie să fie o comunicare deschisă cu pacientul și cu aparținătorii. Trebuie să fie o comunicare bidirecțională, care trebuie să-l ajute pe pacient să înțeleagă ce îi se întâmplă. Pentru că, din nou, întreg focusul nostru trebuie să fie că tratăm pacientul și nu tratăm boala pacientului. Da? Trebuie să tratăm pacientul cu toate visele, cu toate dorințele, cu toate frământările pe care acesta le are, și trebuie să integrăm în această comunicare și aparținătorii, pentru că odată un pacient diagnosticat cu o boală gravă, știți la fel de bine ca și mine, că devine o boală, devine o condiție care trebuie să fie înțeleasă și să fie managuită și de aparținătorii acestuia. Și deci de aici a venit ideea de comunicare.
Respect. Din nou, respectul stă la baza oricărei relații, este fundamentală pentru orice relație corectă între pacient, între aparținător și medic. Și nu este doar o valoare, ci este efectiv un mod în care trebuie să ne comportăm. Este respectul pe care ni-l dorim și pe care mai departe trebuie să-l arătăm și către cei din jurul nostru. Din punct de vedere etic, trebuie să acționăm în mod corect și moral și trebuie să fie această acțiune corectă și morală trebuie să se regăsească în toate formele de interacțiune, din nou, pacient, aparținător, medic. Și demnitatea, care trebuie să fie o normalitate și nu un privilegiu. Din nou, aceste 4 elemente noi le-am identificat ca fiind valori fundamentale care stau la baza oricărui sistem de sănătate care se dorește a fi un sistem de sănătate corect, un sistem de sănătate de top care rezolvă pacienți și îi reintegrează, reușește să îi reintegreze în viața de zi cu zi în numere cât mai mari. Că până la urmă asta ne dorim cu toții de la un sistem de sănătate, să reușim să prevenim și dacă nu prevenim să putem să tratăm și să reintroducem într-o viață normală pacienții și pe aparținătorii acestora. De ce cred în medicină și de ce acum? Cum spuneam mai devreme, noi am ajuns la concluzia că, din păcate, nivelul de încredere pe care pacienții români îl au în sistemul de sănătate este unul scăzut, chiar foarte scăzut, de cele mai multe ori, și că această poveste se întâmplă în principal pentru că din punct de vedere al interrelaționărilor umane dintre pacienți, aparținători și medici, lucrurile deci de multe ori șchioapătă, că ne place sau nu ne place. Dar până la urmă asta este realitatea. În momentul în care ce ne propunem noi? Ne propunem în primul rând că trebuie să, cum spuneam mai devreme, trebuie să facem pași mici noi și să pornim de la ce putem noi să schimbăm și pe măsură ce lucrurile încep să evolueze, vor începe să mai vadă și alții și își vor pune semne de întrebare și uite așa din nou clădim, cum spuneam, cărămidă cu cărămidă. În principiu cred că nu avem o altă șansă, nu mai avem o altă șansă și nu mai putem să stăm degeaba. Pur și simplu trebuie să facem asta. Trebuie să creștem încrederea pacientului în sistemul medical și trebuie să readucem medicina din România acolo unde îi este locul în realitate. Și putem să facem asta dacă conștientizăm în primul rând ce facem noi și mai departe cum putem noi să schimbăm puțin lucrurile. Încet, dar sigur. Bun. Ce înseamnă concret, că vorbeam despre, bun, am înțeles, cred în medicină, e un program frumos, dar ce înseamnă asta concret? Și ce înseamnă concret pentru pacient, la fel cu ce înseamnă concret pentru furnizorii de servicii medicale? În primul rând, pentru pacient sau aparținător, ne dorim să își cunoască drepturile pacienților, pentru că toate aceste 4 valori fundamentale pe care noi le avem în programul Cred în Medicină se regăsesc absolut în drepturile pacientului. Ne dorim pacienții să fie educați să-și cunoască drepturile și ne dorim să ceară ca absolut orice interacțiune pe care o au în sistemul medical, fie el public sau privat, să se întâmple în spiritul acestor valori Cred. Și să ceară activ asta, să o ceară activ și constant, dar să o ceară într-un mod în care să nu fie confruntațional, ci să o ceară pentru că este o normalitate să se întâmple. Din punct de vedere al furnizorului de servicii medicale, ce ne dorim? Ne dorim pur și simplu în momentul în care aderă la acest program, trebuie să înțeleagă că sunt obligați să facă aceste mici schimbări
de la ei, care trebuie să plece de la ei, să se asigure că orice interacțiune se întâmplă în spiritul valorilor CRED. Și avem 3 obiective majore în programul CRED în medicină. Îmbunătățirea accesului la servicii medicale și aici de ce credem că se va putea întâmpla asta? În primul rând pentru că un pacient încrezător este un pacient mult mai predispus să acceseze serviciile medicale atunci când este necesar. De asemenea, un pacient încrezător este mult mai utilizează asistența serviciilor medicale preventive, puține câte avem, dar, din nou, care există, dar este mult mai dispus să acceseze și să meargă să își facă asistență medicală preventivă. Un pacient încrezător, de asemenea, înțelege, în primul rând, înțelege ce îi se întâmplă din punct de vedere medical, respectă recomandările medicului, respectă tratamentul care îi se dă și ca atare are mai multe șanse să ajungă mai repede, să se reintegreze în mediul social. La fel, un pacient încrezător participă mai activ la programele de screening și așa mai departe. Deci, chiar credem că programul acesta, dacă este implementat, poate să ducă clar la îmbunătățirea accesului în servicii medicale. Un alt obiectiv major pe care îl avem este să creștem eficiența sistemului de sănătate. Știm că sistemul este ineficient, știm că se pierd foarte mulți bani și se pierd foarte mulți bani și și datorită faptului sau din cauza faptului că pacientul, neavând încredere în sistem, neavând încredere că ce îi se întâmplă sau că ce îi se recomandă să fie făcut este și corect, ca atare este mult mai un pacient care nu are încredere, unul nu merge la doctor și vine atunci când este foarte târziu și costă foarte mult să îl faci bine, dacă îl mai poți face bine, este mult mai puțin dispus să urmeze tratamentele care îi sunt prescrise și să se implice și activ în a gestiona propria sănătate. Pacientul încrezător are clar o comunicare mai deschisă și mai eficientă cu personalul medical și își facilitează, poate să-și coordoneze mai simplu propria îngrijire medicală și să poată să-i fie bine. Al treilea obiectiv major este creșterea calității serviciilor medicale și a satisfacției pacienților. Din nou, este evident că ne dorim să crească calitatea serviciilor medicale, este evident că ne dorim să crească satisfacția pacienților și asta doar prin a crește nivelul de încredere în serviciile medicale din România. Din nou, un pacient încrezător este un pacient care își exprimă nevoile, participă activ în procesul decizional de a acorda, în procesul decizional, pardon, de a îi se pune un diagnostic corect, de a-și asimila tratamentul și de a participa activ în a se face bine. La fel, un pacient încrezător este un pacient care ne dă feedback și ne dă un feedback constructiv și este un feedback de care absolut toți avem nevoie să se întâmple. De ce vorbim în contextul, sau nu de ce, în contextul programului CRED, am să vă povestesc un pic și despre noul concept de îngrijire medicală pe care ne pregătim să-l lansăm în cadrul Spitalului Nord din Pipera. Este un spital pe care ni-l dorim să devină un reper medical european. De ce credem că este un reper medical european? Pentru că respectă atât criteriile ce țin de infrastructură și dotări, despre care vorbeam mai devreme că sunt absolut esențiale, dar în același timp respectă și standardele internaționale de comunicare și relaționare cu pacienții și cu familiile acestora.
Este un spital multidisciplinar cel mai avansat în momentul de față, cu standarde europene și cu o abordare centrată pe pacient, astfel încât tratamentul, diagnosticul, tratamentul și mai departe recuperarea pacientului să fie exact așa cum își dorește pacientul. Din nou ne încercăm să scopul nostru, obiectivul nostru principal este să ne axăm pe pacient și nu pe boala acestuia. O imagine a spitalului pe vremea când încă era în construcție, acum ne pregătim probabil următoarea săptămână să îl deschidem. Grupul Medical Nord, ca să vă dau și un pic de poveste scurtă a grupului Medical Nord, cum v-am spus, povestea lui a început în 2007, când ne-am decis să ne întoarcem. De fapt, el a luat ființă foarte transparent, pentru că soțul meu, care este în specialitatea anestezie terapie intensivă, la momentul întoarcerii în România nu și-a găsit un loc în sistemul medical public și cumva a început să se canalizeze și să-și concentreze atenția pe terapia durerii, în momentul de față fiind singurul, mai avem un medic, deci foarte multă vreme a fost singurul medic de terapia durerii acreditat de Institutul Mondial al Terapiei Durerii în procedee de terapia durerii. Și cumva în jurul acestei terapii a durerii am început să construim. Astfel că în 2022 am avut peste 60.000 de pacienți care ne-au călcat pragul. Avem un spital mic în care facem operații extrem de complicate, inclusiv ASA 4, cu robot chirurgical Da Vinci, cu foarte multe proceduri și chirurgie complexă, neurochirurgicală, oncologie și așa mai departe. Avem 8 locații 7 locații în București și am deschis anul trecut și în Suceava pentru prima oară în afara Bucureștiului, tot în jurul terapiei durerii. Avem peste 200 de medici care sunt aflați în vârful carierei lor, maturizați profesional și cu care putem spune că cu o parte din ei suntem de la începuturile noastre. Sunt oameni și punctez pe asta, cu care mutăm munți, dar care în același timp au și valorile pe care noi le avem și acelea în a comunica și în a avea de-a face cu pacientul. Și acum deschidem, cum vă spuneam, acest spital chirurgical, care nu va fi doar chirurgical, este un spital cu 110 paturi, ultimă generație, singura sală cu adevărat hibridă din România. Vom avea foarte multe, un compartiment întreg de chirurgie cardiovasculară, oncologie pe care ne axăm, cu tot ce trebuie în jurul oncologiei, sănătatea femeii, din nou, foarte multe specialități. Dar este cumva o mișcare naturală a noastră, pentru că pacienții au nevoie, pentru că au încredere în noi și pentru că cumva ne dorim să arătăm, cum spuneam, că se pot face lucrurile cel puțin la fel de bine ca afară și până acum cumva s-a întâmplat. Revenind la programul CRED, ne dorim foarte tare să susțineți acest program, ne dorim foarte tare să faceți pașii mici de care aveți nevoie, pe care aveți nevoie să-i faceți ca să îmbunătățim
să creștem încrederea, în primul rând, să creștem încrederea pacientului român în sistemul medical. Avem nevoie de dumneavoastră să spuneți mai departe. Nu este un program pe care să ni-l asumăm noi la grupul medical Provita. Vă rog, vă rugăm, folosiți-l, vă rugăm, mergeți mai departe și să încercăm din nou să punem cărămidă cu cărămidă astfel încât lucrurile să înceapă să se schimbe în bine în ce privește încrederea pacientului. Vă mulțumesc frumos! Mulțumim foarte mult doamnei Ada Palea. Mi-am notat câte ceva aici apropo de comunicarea cu pacientul. Da? Comunicare, asta este prima literă a cuvântului cred. Va vorbi științific, dar ca să zic așa, într-un limbaj accesibil, domnul doctor Gabriel Crumpei imediat despre ce înseamnă asta. Vreau doar să dau niște exemple, că jurnaliștii sunt mai pragmatici. Așa, țin minte că pe vremea când toată țara era intrigată de ceea ce nu s-a întâmplat și ar fi trebuit să se întâmple în timpul evenimentului de la Colectiv, au fost trimiși în Belgia și în Olanda niște pacienți români. Ei bine, până la spitale de stat, atenție acolo, și la un spital privat. Toate aceste spitale, că am urmărit fenomenul cu atenție și am făcut vreo 50 de emisiuni, cred, la momentul respectiv, dintre care jumătate, cred că cu Rareș Bogdan, au binevoit ca pe site-urile lor să aibă în limba română comunicarea cu jurnaliștii și respectiv cu aparținătorii. E o problemă cu care ne confruntăm, atât la capitolul comunicare medic și pacient, cât și comunicare medic-aparținători. Despre spital aparținători nici nu prea mai vorbesc. Tatăl meu este în aceste zile internat la Institutul Oncologic București și dacă n-aș fi eu prin relații și prin cunoștință și să vorbesc direct cu doctorii, n-ar ști nimeni dacă este bine, cât este de bine, când îl externează din spital și așa mai departe. Ei bine, asta este latura practică a comunicării, dacă vreți, o bucățică din ea. Și când aveți standarde, sigur că trebuie să ne raportăm plecând de la ce ar însemna normalitatea, cum spunea apropo de demnitate doamna Palea mai devreme, nu trebuie să mai privim normalitatea trebuie să o privim ca pe un dat și nici de cum ca pe un dar, dacă vreți. N-a fost ușor nici să se construiască spitalul acela oncologic pentru copii de la Marie Curie, pentru că tot ce ați început cu un citat din JFK din Kennedy. Zic și eu, înainte să se anunțe, când s-au anunțat planurile de cucerire a lunii de către americani, a zis ceva Kennedy atunci într-un discurs memorabil. Mă rog, el l-a recitat discursul, dar probabil că au fost niște oameni deștepți cei care i-au scris, îi se atribuie lui. Nu facem asta pentru că este ușor, pentru că este greu. Tocmai asta înseamnă cred în medicină. Din păcate sau din fericire cumva, este greu în România încă să crezi în medicină și de-aia grupul medical Nord Provita a apucat acest drum. Trebuie să credem și cred ăsta înseamnă mult mai mult decât un acronim, așa cum spuneam. Dr. Gabriel Crumpei, tehnici eficiente de comunicare și relaționare în context medical, un mini-curs mi-a pregătit aici Alina Alexandru de aproximativ 30 de minute. Sunt super curios să îl văd ca și jurnalist, să-l urmăresc și eu, pentru că, da, e un capitol, aș spune, în general, pentru care publicul din România are o părere mai degrabă proastă despre sistemul medical, cu toate insulele de normalitate și de superprofesionalism care există și Nord este una dintre ele. Aveți cuvântul, maestre, magistre. Mulțumesc frumos! Bună ziua la toată lumea! Este o problemă importantă relația medic-pacient. A fost dintotdeauna, dar mult mai importantă astăzi decât altădată, pentru că trăim într-o lume care evoluează într-o mare viteză și un lucru foarte important,
există acces la informații, inclusiv medicale, pe toate rețelele astea internaționale, sunt forumuri, sunt tot felul de structuri care pot fi consultate și sunt consultate de pacienți. Vechea atitudine a medicului trebuie neapărat schimbată și ea s-a schimbat la noile generații. Pe vremea mea nu se făcea psihologie medicală, astăzi au studenții la medicină cursuri speciale despre relația medic-pacient, despre psihologia pacientului în cadrul bolii și comunicare. Asta o să schimbe atitudinea medicului. Medicul era privit înainte ca un fel de semizeu, oricum deținător al capacităților de a modifica cursul infaust al lucrurilor, cu cunoștinții care te putea salva, care îți putea diminua sau anula suferința. Iar medicul se purta ca, mă rog, vraciul din vechimii, deci și tagma era cumva închisă pe altă dată, nu intra acolo oricine să fie medic, și era o atitudine autoritară, ca să zic așa, din partea medicului. Ea s-a prelungit această atitudine și în perioada comunistă, pentru că trăiam într-o țară politic condusă autoritar, dictatorial, însă astăzi lucrurile s-au schimbat, oamenii vor o altă atitudine și, după cum spuneam, au surse de informații care până la un punct sunt binevenite, dar pot crea și probleme pentru că nu înțelege cei din afara medicinii întotdeauna limbajul medical, noțiunile, nu știu pe ce site-uri se uită și poate să aibă repercusiuni negative. Mai ales că pacientul își face în felul ăsta o imagine despre boala care o are, despre tratament, evoluția posibilă, prognosticul. De aceea medicul trebuie să intervină neapărat ca să facă corecturile necesare legate de specificitatea legată de fiecare pacient în parte. Legat de comunicarea medic-pacient, sunt niște reguli ale comunicării în general. Însă, în situația specială a pacientului, cu atât mai mult. Pacientul afectat de suferință, de angoase, este într-o stare cu totul specială, este o regresie de vârstă, este ca un copil care așteaptă să fie salvat. Tocmai de aia atitudinea veche era de autoritate și pacientul se abandona în mâinile medicului. Astăzi nu mai face așa, cu toate că angoasa este aceeași. De aceea e nevoie să țină cont de niște reguli. Vom vorbi de astea mai târziu. Deocamdată, dat fiind că eu predau neuroștiinței, vreau să vin cu niște dovezi, ca să zic așa, de ce avem nevoie de comunicare, de ce este foarte important atitudinea medicului în cazul nostru, pantomimica, privirea ochi în ochi, tonul vocii și toate astea. Pentru că noi avem o setare din start, deci genetică, să fim foarte sensibili la lucrurile astea. O să vă dau un filmuleț, un videoclip, o prezentare făcută de un celebru neuroscientist, Vyanur Ramachandran, de la San Diego, California, despre ceea ce s-a descoperit acum vreo 20 de ani. De fapt, în anii 90 au fost puși în evidență, dar comunitatea științifică a acceptat descoperirea prin 2005, ceea ce se numesc neuronii oglindă, care sunt implicați nu doar în comunicare, se pare că și în limbajul interior, în imageria pe care noi o construim, dar sunt fără și poate implicați în comunicare și comportamentul nostru. Haideți să vedem și vom mai discuta după aceea.
Dumneavoastră puneți filmulețul, da? Da, da, da. Ok. În afară de publiști, Nu știu, sunteți 92 de participanți, ceea ce este extraordinar. Vă rugăm, nu, nu știu dacă am reușit. nu, suntem tot paneliștii pe ecran, nu vedem încă filmulețul. Da. Acum. Acum începe trebuie, să se da? vadă ceva. Puteți să-l și măriți. Trebuie să măresc eu ecranul, da. Acum, da? Da, perfect, impecabil. I'd like to talk to you today about the human brain, which is what we do research on at the University of California. Și cred că și sunetul poate fi dat un pic mai tare. Da. You can hold in the palm of your hand. It can contemplate the vastness of interstellar space. It can contemplate the meaning of infinity, ask questions about the meaning of its own existence, about the nature of God. This is truly the most amazing thing in the world. It's the greatest mystery confronting human beings. How does this all come about? Well, the brain, as you know, is made up of neurons. Looking at neurons here, there are 100 billion neurons in the adult human brain. And each neuron makes something like 1,000 to 10,000 contacts with other neurons in the brain. And based on this, people have calculated that the number of permutations and combinations of brain activity exceeds the number of elementary particles in the universe. So how do you go about studying the brain? One approach is to look at patients who had lesions in different parts of the brain and study changes in their behavior. This is what I spoke about in the last 10. Today, I'll talk about a different approach, which is to put electrodes in different parts of the brain and actually record the activity of individual nerve cells in the brain and sort of eavesdrop on the activity of nerve cells in the brain. Now, one recent discovery that has been made by researchers in Italy, Parma, by Giacomo Rizzolatti and his colleagues, is a group of neurons called mirror neurons, which are in the front of the brain in the frontal lobes. Now, it turns out there are neurons which are called ordinary motor command neurons in the front of the brain, which have been known for over 50 years. These neurons will fire when a person performs a specific action. For example, if I do that and reach and grab an apple, a motor command neuron in the front of my brain will fire. If I reach out and pull an object, another neuron will fire, commanding me to pull that object. These are called motor command neurons that have been known for a long time. But what Rizzolatti found was a subset of these neurons, maybe about 20% of them, will also fire when I'm looking at somebody else performing the same action. So here's a neuron that fires when I reach and grab something, but it also fires when I watch Joe reaching and grabbing something. And this is truly astonishing because it's as though this neuron is adopting the other person's point of view. And it's almost as though it's performing a virtual reality simulation of the other person's action. Now, what is the significance of these mirror neurons? For one thing, they must be involved in things like imitation and emulation, because to imitate a complex act requires my brain to adopt the other person's point of view. So this is important for imitation and emulation. Well, why is that important? Well, let's take a look at the next slide. So how do you do imitation? Why is imitation important? Mirror neurons and imitation, emulation. Now, let's look at culture, the phenomenon of human culture. If you go back in time about 75 to 100,000 years ago, let's look at human evolution. It turns out there's something very important happened around 75,000 years ago, and that is there's a sudden emergence and rapid spread of a number of skills that are unique to human beings, like tool use, the use of fire, use of shelters, and of course language, the ability to read somebody else's mind and interpret that person's behavior. All of that happened relatively quickly. Even though the human brain had achieved its present size almost 300,000 or 400,000 years ago, 100,000 years ago, all of this happened very, very quickly. And I claim that what happened was the sudden emergence of a sophisticated mirror neuron system, which allowed you to emulate and imitate other people's actions. So that when there was a sudden accidental discovery by one member of the group, say use of fire or a particular type of tool, instead of dying out, this spread rapidly horizontally across the population or was transmitted vertically down the generations. So this made evolution suddenly Lamarckian instead of Darwinian. Darwinian evolution is slow, it takes hundreds of thousands of years. A polar bear to evolve a coat will take thousands of generations, maybe 100,000 years. A human being, a child, can just watch its parent
kill another polar bear and skin it and put the skin on its body, fur on the body, and learn it in one step. What the polar bear took 100,000 years to learn, it can learn in 5 minutes, maybe 10 minutes, right? Then once it's learned this, it spreads by geometric proportion across the population. This is the basis of this imitation of complex skills, what we call culture, is the basis of civilization. Now, there's another kind of mirror neuron, which is involved in something quite different, and that is, there are mirror neurons, just as there are mirror neurons for action, there are mirror neurons for touch. In other words, if somebody touches me in my hand, neuron in the somatosensory cortex, in the sensory region of the brain, fires. The same neuron, in some cases, will fire when I simply watch another person being touched. So it's empathizing the other person being touched. So most of them will fire when I'm touched in different locations, different neurons for different locations. But a subset of them will fire even when I watch somebody else being touched in the same location. So here again, you have neurons which are involved in empathy. Now, the question then arises, if I simply watch another person being touched, why do I not get confused and literally feel that touch sensation merely by watching somebody being touched? I mean, I empathize with that person, but I don't literally feel the touch. That's because you've got receptors in your skin, touch and pain receptors, going back into your brain saying, don't worry, you're not being touched. So empathize by all means with the other person, but do not actually experience the touch, otherwise you'll get confused, muddled. Okay, so there's a feedback signal that vetoes the signal of the mirror neuron, preventing you from consciously experiencing that touch. But if you remove the arm, you simply anesthetize my arm. So you put an injection into my arm, anesthetize the brachial plexus, so the arm is numb, there's no sensations coming in. If I now watch you being touched, I literally feel it in my hand. In other words, you dissolve the barrier between you and other human beings. So I call them Gandhi neurons, or empathy neurons. And this is not in some abstract metaphorical sense. All that's separating you from him, the other person, is your skin. Remove the skin, you experience that person's touch in your mind. You've dissolved the barrier between you and other human beings. This, of course, is the basis of much of Eastern philosophy, and that is there's no real independent self aloof from other human beings, inspecting the world and inspecting other people. You're in fact connected, not just via Facebook and internet. You're actually quite literally connected by your neurons. There's whole chains of neurons around this room talking to each other, and there is no real distinctiveness of your consciousness from somebody else's consciousness. And this is not mumbo-jumbo philosophy. It emerges from our understanding of basic neuroscience. So you have a patient with a phantom limb, arm has been removed, you have a phantom, and you watch somebody else being touched, you feel it in your phantom. Now, the astonishing thing is, if you have pain in your phantom limb, you squeeze the other person's hand, massage the other person's hand, that relieves the pain in your phantom hand, almost as though the neuron were obtaining relief from merely watching somebody else being massaged. So here you have my last slide. For the longest time, people have regarded science and humanities as being distinct. C.P. Snow spoke of the two cultures, science on the one hand, humanities on the other. Never the twain shall meet. So I'm saying the mirror neuron system lies at the interface, allowing you to think about issues like consciousness, representation of self, what separates you from other human beings, what allows you to empathize with other human beings, and also even things like the emergence of culture, civilization, which is unique to human beings. Thank you. Bun. Deci a fost iarăși în criză de timp, cum suntem întotdeauna, și a prezentat cam repede. Practic, italienii la Parma făceau experiențe pe maimuțe și în mod surprinzător, una din maimuții era conectată cu senzori în zona frontală, deci acolo unde sunt neuronii motori, care sunt excitați atunci când se mișcă un braț sau un membru, în general. Deci neuronii ăia determină mișcările. Și într-o pauză au sesizat, aparatele au înregistrat stimularea acelor neuroni. Dar maimuța nu dădea din membre. Și era foarte ciudat, pentru că, să știi, clasic de acum, zona motorii, neuronii frontali care sunt implicați în mișcare, da? Până când au făcut toate verificările și fenomenul se păstra. Dar au observat că neuronii erau stimulați și puteau fi înregistrați cu activitate atunci când maimuța din față se mișca. Acolo era o a doua maimuță în fața celei conectate și în mod surprinzător maimuța respectivă
avea neuronii motori stimulați când cealaltă se mișca. Dădea din mâini. Asta n-ar fi fost ceva deosebit dacă electrozii ar fi fost în zona vizuală, dar erau în zona motorii. De aici a pornit totul, au refăcut experiențele de multe ori și au ajuns la concluzia că atunci când noi privim la cineva care se mișcă, neuronii, așa zici, neuronii oglindă, din zona motorii sunt și ei stimulați. Practic, noi construim o simulare a mișcărilor celuilalt în creierul nostru. Ei, problema asta a simulării, care este nu doar în regiunea motorii, s-au văzut că astfel de neuroni sunt și în regiunile senzitive, senzoriale, deci atunci când cineva suferă, este simulată suferința și în creierul nostru. Ăștia sunt neuroni oglindă, în mare fi spus. Ei, este o descoperire epocală. L-ați văzut și pe Ramachandran, era foarte entuziast și cu toții ne așteptam să aflăm multe din secretele creierului. Din păcate, cercetările au decurs foarte, foarte greoi, pentru că ai nevoie de creier în vivo, adică un creier funcțional. Ori nu îți permite normele metodologice să faci experiențe pe creierile oamenilor doar de dragul științei. Și atunci s-au făcut ceva cercetări pe pacienții care aveau nevoie de intervenții chirurgicală și cu acceptul lor, înainte de intervenții, se făceau și astfel de experimente legate de neuronii oglindă. Ceea ce este important însă este felul cum privim noi comunicarea și relațiile interumane. Asta înseamnă că ceea ce numeam compasiune, milă, empatie, are un suport neurologic. Nu este doar ceva, mă rog, aparent așa sau construit în mintea noastră. Deci când vezi un copil fără un picior care cerșește, te apucă o compasiune pentru că uitându-te la el sunt stimulați diferiți neuroni care construiește imaginea vieții acelui copil, suferința lui, cum o fi fost accidentat, cum se va descurca el. Toate aceste gânduri generate de prezența lui ne face să avem empatie. La fel, felul cum reacționăm când vedem diferite filme, cu agresivitate, cu, mă rog, iubire și așa mai departe, suntem foarte sensibili la ceea ce receptăm. Dacă ne referim la relațiile interumane, contează foarte mult cum te comporți cu pacientul în cazul nostru, cum îl privești, ce grimase ai, ce pantomimă ai. Pentru că creierul, după cum ați văzut, este foarte sensibil la toate lucrurile astea. Dar vom continua după ce o să vă arăt creierul în formare la un copil și cum funcționează acești neuroni oglindă. Nu a apărut încă nimic pe Da, ecran. acum. Încă nu se mișcă filmulețul. Da, Nu m-am ați dat încurcat play. aici, nu știu cum să măresc ecranul. Ca să... Jos. Nu, e mărit, e ok acum. E în regulă. Îl vedeți mărit, da? Da, e mărit. Acum trebuie doar să dați play de jos. Stânga jos. This young Îl vedeți? are extremely responsive to Dar e blocată imaginea. Da.
E un stop cadru, de fapt, un bebeluș. Da. Nu mai pot, nu știu de unde să mărești imaginea. Nu, e ok imaginea, e în regulă în momentul de față. Imaginea mea zoom. Am ecranul foarte mic. Nu știu cum să mărești. Dumneavoastră vă vedeți sus în aplicație, iar jos Așa. pe ecran este bebelușul. Da. Stați că... Deci ar merge, dacă i-ați dat drumul, dacă ați apăsat pe play, ar merge. Da, dar nu văd eu, pentru că mi s-a micșorat ecranul zoom. Acum l-am mărit. Nu mai apare butonul cu... Play, triunghiul. Este Da. în stânga jos undeva. Nu mai apare butonul cu share. Păi nu, este share-uit acum, doar că nu este pornit video. Da. Cele mai grele, hai, pe care le-am gravat. The activity and the social Acum îl vedeți, da? that they get. Perfect. This is something that we started studying 30, 40 years ago when people didn't think that infants could engage in social interaction. In the still face experiment, what the mother did was she sits down and she's playing with her baby who's about a year of age. And she gives a greeting to the baby gives a greeting back to her. This baby starts pointing at different places in the world, and the mother's trying to engage her and play with her. They're working to coordinate their emotions and their intentions, what they want to do in the world. And that's really what the baby is used to. And then we ask the mother to not respond to the baby. The baby very quickly picks up on this. And then she uses all of her abilities to try and get the mother back. She smiles at the mother. She points because she's used to the mother looking where she points. The baby puts both hands up in front of her and says, "What's happening here?" She makes that screechy sound at the mother, like, come on, why aren't we doing this? Even in this 2 minutes when they don't get the normal reaction, they react with negative emotions, they turn away, they feel the stress of it, they actually may lose control of their posture because of the stress that they're experiencing. Da. Deci, nu e ceva deosebit. Ați văzut un copil care are aproximativ 1 an și care comunică cu mama lui. Ați putut observa la modul practic cum copilul preia din comportamentul mamei, răspunde la comportamentul mamei, cum comunică în condițiile în care el nu are limbaj. Ei, se pune problema cum reușește copilul la niciun an să aibă asemenea abilități. Se vorbea până de curând despre mimetism. Copilul se uită la cei din jur și preia, imită pe cei din jur. Ei, neuronii oglindă vin și aduc mult mai concret. Practic, prin neuronii oglindă, el simulează mișcările celorlalți și ceea ce îl împiedică să meargă sau să aibă o pantomimă, corectă, este faptul că nervii nu sunt complet mielinizați și nu poate transmite la mușchi
dar softul, ca să-i zicem așa, îl are deja, prin neuroni oglindă. De asta este foarte important să fie învățați, că acum vorbim de inteligență artificială, ea trebuie expusă, trebuie să comunici, trebuie să înveți în continuare. La fel și creierul nostru este setat genetic cu anumite potențialități care trebuiesc apoi cultivate, spunem noi, trebuiesc exersate pentru ca copilul, în cazul nostru, să aibă asemenea abilități, să zicem așa. La fel cu vorbitul. Sunt unii care vorbesc mai târziu. Vorbesc la 3 ani, la 4 ani, la 5 ani. Lucian Blaga a fost mut ca o lebă de până la 5 ani. Iar atunci când încep să vorbească, vorbesc ca și cum ar fi vorbit continuu până atunci, adică de-a lungul anilor. Adică ei reușesc să construiască softul de a vorbi, dar dintr-un motiv sau altul nu se transmite spre aparatul fonator. Și modul prin care învață, fără să exerseze, este exact neuronii oglindă. Ei, din păcate, după cum v-am spus, așteptările pe care le-ați văzut și la Ramachandran, care au fost criticat după expunerea asta, că s-au arătat mult prea entuziasm, lucru pe care un om de știință trebuie să ferească să-l aibă, pentru că s-a și dovedit că este greu de continua cu cercetările câtă vreme trebuie să le faci pe un creier in vivo. Totuși, asta am vrut să vă arăt, există, și iată că neuroștiința ni le arată, niște potențialități care se dezvoltă strict pentru comunicare, strict pentru relaționare. De aceea, cum ați văzut la acest copil de 1 an, în momentul în care i s-a refuzat comunicarea, relaționarea, mama a primit mesajul să nu mai comunice, ați văzut cum a intrat în stres, cum a început să protesteze și cum a început să plângă. Vă dați seama, doar 2 minute a fost expus la o asemenea atitudine. Ce se întâmplă cu mama depresivă, care stă cu copilul și care îi oferă nu o față zâmbitoare, jucăușă, ca în caz de față, luni întregi de-a lungul primii copilării. Ce se întâmplă cu o mamă care este anxioasă? Și vă gândiți la mamele care au venit din Ucraina. Copilul preia anxietatea mamei. De aceea, și medicul, când vorbește cu pacientul, pacientul este foarte atent la gestica, mimica, la tonalitatea vocii. Și contează foarte mult să adoptăm o atitudine care să construiască o relație terapeutică. Noi, în psihoterapie, care, mă rog, se bazează pe comunicare, pe limbaj, avem foarte mare grijă și de comunicarea non-verbală. Și avem nevoie de o relație terapeutică, spunem noi, bazată pe încredere, pentru ca pacientul să poată să ne mărturisească lucruri nemărturisite nimănui. La fel, poate nu chiar atât de riguros, orice medic are nevoie de o relație psihologică cu pacientul lui. Trebuie ținut cont că chiar dacă pacientul are o vârstă venerabilă, la orice om o boală, o suferință realizează o regresie de vârstă. Adică ne întoarcem în copilărie și trebuie să fim convinși că în pacientul din fața noastră este copilul care l-ați văzut mai înainte și care are nevoie de comunicare. De aceea este foarte important să ținem cont de lucrul ăsta și să acordăm comunicării, explicitării, mă rog, specificității fiecărui pacient ceea ce el așteaptă. Și am să vă dau un exemplu acum de curând. În perioada pandemiei, spre sfârșit, un cunoscut de-a meu, medic tânăr, de terapie intensivă și anestezie, care a lucrat toată perioada pandemiei neîncetat, nu? Că a fost perioada aia dificilă, la un moment dat a făcut el însuși COVID. Și a făcut așa cum fac medicii, cu tot cu complicații.
avea complicații de coagulabilitate a sângelui și simptomii deja și a venit la Iași, la, mă rog, colegii unde a făcut el specialitatea în calitate de pacient de data asta. După ce a, mă rog, și-a revenit, a trecut pe la mine și am stat de vorbă. Și mi-a spus trăirile prin care a trecut. În primul rând, în mod surprinzător, a fost incomodat, jenat de halatul ăla de hârtii pe care doctorii de la terapie intensivă o trebuie și el să îmbrace așa și se simțea nefiresc cu cârpa aia subțirii pe el acolo. După aceea, pentru că puteau apărea tot felul de complicații și exista și riscul morții. Era, în povestea el, foarte atent la ce spuneau doctori, la atitudinea lor, se gândea că poate vor să-l protejeze, că vedeau dacă era numai ochi și urechi, o sensibilitate teribilă la ce îi spun colegii lui. Unii fusese rezidenți cu el, alții erau profesori care l-au învățat specialitatea. Din fericire, cu tratamentul făcut, s-au rezolvat problemele și a revenit. Însă era în continuare marcat de experiența lui de pacient și spunea că o să aibă altă atitudine cu pacienții de acum, după ce a văzut el însuși pe pielea lui cam care este situația acestui rol de pacient. Nu cred că e cazul să trecem neapărat prin situații de-astea grave, noi ca medici. Cu toate că viața nu ne va scuti și nici de bătrâneții, nici de tot felul de boli. Ar fi bine însă de pe acum, poate și cu aceste exemple pe care vi le-am dat, să realizați cât este de important pentru pacient, tocmai pentru că există neuronii ăștia. Nu e o poveste. După cum și spunea și Ramachandran, sunt date, iată, experimentale, că neuronii ăștia există și că pe ei se bazează empatia, comunicarea non-verbală, dar s-ar putea și trăirile noastre în relații cu ceilalți, pentru că simulăm mereu tot ceea ce se întâmplă. Vă dați seama, nu numai în situații de-astea normale, și în situații, mă rog, grave, agresivi, în tot felul. Este o explicație pentru, mă rog, ceea ce altădată, chiar și astăzi se vorbește și că îl simți pe celălalt, că îl înțelegi prin tot felul de capacități paranormale. Nu. Există, iată, acești neuroni. Ei sunt cu atât mai sensibili la pacientul încercat de anxietate, de angoasă, așa cum de obicei în situații de boli grave sau, mă rog, acute, toți pacienții au. Ar trebui să discutăm puțin despre această anxietate care apare ca reacție la orice pacient și felul cum își construiește tot felul de povești groaznice legate de posibilă evoluție. Și aici intervin ceea ce citești pe Google. Însă, mă rog, nu avem timp. Ce vreau să vă mai spun este că există și un alt efect legat de neuronii oglindă. Am avut anul ăsta la început cazul unor părinți care au trecut pe la mine că nu înțelegeau ce s-a întâmplat cu copilul lor. Au un copil de 3 ani, e născut înaintea pandemiei, imediat înainte și practic au stat cu copilul în cadrul pandemiei. Numai că ei, având și afacerea lor, au fost foarte ocupați să nu falimenteze. Au trebuit să facă tot felul de eforturi, n-a prea au avut timp să savureze copilul, primul copil. Problema este că la un an n-a vorbit, avea un comportament cam ciudat, nu privea în ochi pe partener atunci când vorbeai cu el și până la urmă, la 2 ani, l-au dus la neuropsihiatrii infantili. Sunt psihiatrii specializați pe copil. Până una alta avea comportament de autist și a fost orientat spre un tratament special pentru autiști. Numai că cei care îi făceau tratamentul
au constatat că face recuperări mult prea repede. Deci, cu strategiile lor, reușeau să obțină rezultate foarte bune mult prea repede. Și atunci s-a pus din nou problema, domnule, nu e autism. Dar atunci ce este? Mă rog, părinții erau bucuroși că își revine treptat, dar au trecut pe la mine să discutăm ce ar putea fi. Eu am insistat cu întrebările, cum a fost perioada de după nașterii, cum s-au interesat ei, dacă au avut o bonă, dacă n-au avut bonă. Dar e adevărat, au spus că l-au cam lăsat cu tableta. Când erau plecați, își dădea telefonul. Adică nu i-a oferit copilului ceea ce vedeți la această mamă și ceea ce se întâmplă de obicei. A folosit tableta ca să poată ei rezolva problemele care le aveau, fiind într-o situație disperată din punct de vedere a afacerii. Practic, neuronii oglindă sunt implicați în această comunicare, ei sunt potențiali, dar trebuiesc exersați. Relația asta obișnuită între mamă și copil, asta face. Acum, spuneam că apare o regresie de vârstă la pacientul nostru. Regresia de vârstă îl face să fie foarte atent, cum mi-a spus și colegul mai tânăr, la comportamentul, atitudinea, pantomima medicului său. Și exact ca acest copil așteaptă să fie în relații cu medicul său, să comunice, să vadă în ochii medicului compasiunea, dar și înțelegerea, să-i oferi încredere și să-i explice. Dacă nu-i oferim, pacientul nostru face exact cum face copilul ăsta, numai că sub o altă formă se închide în sine, construiește tot felul de scenarii, este gata să facă depresii, eventual să refuzi tratamentul sau să aibă tot felul de comportamente. Și am văzut în pandemie, unde totul apărea pe un fundal social angoasant, pe fond de anxietate și depresii, ce comportamente puteau avea pacienții și în spatele lor aparținătorii. E drept că și medicii erau încolțiți, obosiți, depășiți, nu poți să zâmbești, să vorbești prin deletii cu un pacient în condițiile în care pacienții stau pe holuri. Da? O să mai discutăm, bănuiesc, și la întrebări. Pe de altă parte, nu știu cum o să fie pacienții viitorului, pentru că în cazul pe care vi l-am relatat, expunerea la telefoane, la ecrane, s-a realizat în primul an, în anul al doilea de viață. Sunt cazuri rare să se întâmple așa, cu toate că când te duci pe o terasă, vezi tot timpul copilul cu telefonul sau tableta în mână. Problema este că copiii de astăzi și cei din viitorul apropiat se pare că vor avea un atașament special față de aceste tablete, față de ecrane, față de rețele sociale, Nu mai știm cum or să fie pacienții, viitorii noștri pacienți. Va trebui cercetată problema asta. Oricum, pacienții de astăzi încă au acest comportament și aceste nevoi. Adică mă gândesc că o să ajungă toți un fel de autiști de ăștia funcționali și o să stea în paturile din spitalele noastre și nu o să fie capabili să participe la această conversație, comunicare prin neuroni oglindă. Bun, mă opresc aici și așa ar fi multe de spus, însă poate prin întrebări mai lămurim niște lucruri. Există, firește, domnule doctor Crumpeș, și întrebări. Vă propun, prieteni, însă să urmărim, apropo de cred în medicină, până vă gândiți la întrebări. Am eu cel puțin vreo 3-4. Haideți să urmărim și o mărturisire.
o mărturisire a unei paciente cu diabet, venită influencer, un influencer quality, ca să zic așa, cu sute de mii de urmăritori pe rețelele sociale, pentru că Ines Nerina, așa se cheamă pacienta noastră și este și o prietenă a mea, pentru că vorbește deschis despre boala ei, Ines Nerina a ales pentru o mai bună informare a atâtor sute de mii de oameni, sunt peste 1,2 milioane de pacienți cu diabet în România înregistrați și potențial probabil că sunt mult mai mulți. Ines Nerina a arătat, a vrut să arate că există viață și viața poate fi frumoasă și având diabet, crede în medicină, să urmărim filmulețele. În ziua în care am primit prima mea rețetă de insulină ca pacient cronic, m-am simțit pierdută. Cu rețeta în mână, am intrat în farmacie, fiind copleșită de noua realitate. M-am apropiat de teșghea, unde o farmacistă blândă și atentă se uita la mine. Mi-a explicat atunci cu răbdare cum să depozitez corect insulina la frigider, mi-a arătat cum să fac pliul și cum să schimb acul la stilou. Farmacista a comunicat nu doar informații tehnice, ci și compasiune, înțelegere și sprijin. Îmi amintesc foarte clar acea zi în cabinetul medicului. Simțeam o greutate imensă pe umeri. Oboseala luptei cu diabetul mă copleșise și efectiv am început să plâng involuntar. Domnul doctor s-a oprit, a lăsat la o parte fișele, mi-a zis așa: știu că ești supărată, dar nu ești singură în asta. Domnul doctor în aceea zi nu mi-a oferit doar un tratament medical, ci speranță și respect. Mă aflam pe patul de spital de la terapie intensivă, înconjurată de aparate noi, perfuzii și injecții pe care trebuia să le fac zilnic. În acea beznă, asistenta Alina a fost ca un far. Mi-a văzut teama și neliniștea din ochi. M-a învățat despre boală, cum să-mi fac injecția și m-a asigurat că voi avea o viață absolut normală cu diabet. A fost o dovadă de profesionalism, dar și de etică medicală, punând binele și confortul meu mai presus de orice. Am început să simt furnicături și amorțeli la picioare. Era clar, neuropatia diabetică își făcuse apariție. Era prima complicație cu care mă confruntam și eram extrem de speriată și mă simțeam vinovată de ceea ce mi se întâmplă. Totuși am căutat ajutor la domnul doctor Radu. În cabinet mi-a spus: îți înțeleg teama, dar complicațiile diabetului sunt deseori în afara controlului nostru și nu este vina sau greșeala ta. În acel moment mi-am dat seama de importanța demnității în medicină. Demnitatea și înțelegerea sunt elemente fundamentale unei îngrijiri medicale adevărate. De aceea eu cred în medicină. Da, frumos spus, este o femeie erudită, Ines Nerina Râmbu. Urmăriți-o atât pe contul de Facebook Nord, cât și, de asemenea, urmăriți-o și pe contul personal de Facebook și de Instagram. Revenind, aș adăuga, apropo de de comunicarea medic-pacient, prieteni, și o zicere care mi-aparține. Un medic bun trebuie întotdeauna să fie un om bun. Nu poți în această meserie să reușești altfel, cred eu. Revenind în meandrele concretului, apropo de ceea ce spunea și domnul doctor Gabriel Rumpei, mă gândesc așa, la modul pragmatic, domnule doctor, o întrebare: cum gestionăm situațiile de comunicare conflictuale sau potențial conflictuale cu pacienții și familiile lor? Sigur, varianta ideală o cunoaștem cu toții, însă oamenii în fața diagnosticului devin nervoși, li se pare că doctorul nu-i bagă suficient de mult în seamă pentru că nu stau tot timpul lângă ei, că n-ar fi bine îngrijiți. Vin și familiile care fac presiune având în vedere, sigur, iubirea față de cel care este internat în spital, dar astea fac parte din viață. Sunt convins că vă confruntați cu ele probabil zilnic. Da, spuneam mai înainte că fiecare dintre noi, când suntem confruntați cu perspectiva unei boli, ați văzut și în videoclipul prezentat mai înainte, suntem încercați de o teamă, reacția anxioasă, îi spunem că nu e chiar anxietate, fiindcă cauza este
suferința și boala. Și atunci când apare frica, este generată de programul, de reacții la pericol. Suntem dotați cu pattern-uri genetici de a reacționa atunci când suntem în pericol. Iar atitudinea este de două feluri. Luptă sau fugi. Adică ne naștem din start cu frici, cu anxietate, cu predispoziția spre anxietate și cu agresivitate. Sunt cele două domenii pe care educația, cei 7 ani de acasă, mediu, da, le modulează. Deci noi, din mici copii, suntem învățați cum să ne controlăm teama și agresivitatea. În condițiile în care, cum am văzut și în pandemie, există situații de-astea de disperare, cu aglomerații, cu tot felul de informații false, cu tot felul de idei transmise, discuții la mass media și pe rețele, se poate ajunge la o stare de agresivitate generată sau concomitent cu anxietatea. Primul lucru pe care trebuie să-l facă un medic să înțeleagă lucrul ăsta. Deci face parte din cazul nostru. Pacientul vine și cu o stare psihică care poate ajunge la agresivitate, dacă nu pacientul, aparținătorii, și ei sunt afectați, și ei participă, și ei se transpun în cazul pacientului, sunt neuroni oglindă, am vorbit mai înainte. Și dacă îi considerăm ca având această agresivitate, nu că sunt prost crescuți, nu că sunt poate băuți sau că au din start ceva cu medicii, sau cu toate că am văzut în pandemii, se poate crea prin media și o atmosferă de asta, mă rog, împotriva medicilor în general. Dar dacă știm că e normal să apară și astfel de situații, atunci putem face efortul să îi tratăm cu blândețe, cu înțelegere, să le explicăm și chiar dacă nu acceptă complet, oricum reușim să managerizăm agresivitatea. Doamna doctor Irina Haleschi, vă rog. Doamna doctor Irina Haleschi a ridicat mâna. Cred că are și microfonul deschis. Vă rugăm, dacă aveți ceva de întrebat, vă ascultăm. Microfonul văd că e închis. Trebuie să apesi pe microfon. Da, da. Dacă este închis până să dumirește dânsa acum e cu microfonul, v-aș mai întreba, domnule Crumpei, cum ieșim din eterna dilemă, în calitate de medici, evident, ales, cum comunicăm un diagnostic dificil? La români, în general, când vii cu boli dintre astea grave, familia tinde să ascundă de bolnav, mă rog, adevărul. Pe de altă parte, legea îți dă dreptul, evident, să ai acces nelimitat la foaia de îngrijiri medicale, la tot ceea ce înseamnă fișa medicală. Internetul ți este la îndemână. Dacă limbajul este prea profesional, el poate fi descifrat, tradus imediat cu ajutorul unui smartphone, dar comunicarea, apropo, vorbeați mai devreme de ce a susținut, rămâne cheia, mă rog, succesului ulterior, pentru că un succes poate fi și suportabilitatea unui astfel de diagnostic. Cum se comunică așa ceva? Păi, trebuie ca comunicarea să aibă loc într-o atmosferă de compasiune, înțelegere și în același timp de fermitate, pentru a câștiga încrederea pacientului. Iar comunicarea informațiilor trebuie făcută, pentru că astfel există și legislații care ne obligă să spunem diagnosticul și către pacient și către aparținători, dar trebuie combinat imediat cu ceea ce se poate face. Trebuie să construim imediat speranța. Chiar și în cele mai grele diagnostice, în cele oncologice.
Știm foarte bine, noi medicii, că nu cunoaștem complet ce se întâmplă, știm că există și evoluții, minuni s-ar spune, care arată că nu putem prevedea, prescrie evoluția 100%. Și trebuie să-l lăsăm pe om să meargă mai departe cu speranța că există tratamente, că se încearcă, că poate apare și mâine un nou tratament. Deci nu trebuie să-l lăsăm fără speranță, pentru că nu mai avem nicio șansă să fie alături de noi în încercarea de a-l trata. Și vedeți că sunt oameni deznădăjduiți, sunt suiciduri chiar din spital, dacă pierdem pacientul legat de încredere și speranță. Deci, oricât ar fi diagnosticul de infaust, trebuie să îl dăm alături de speranța și de ceea ce putem face. Dar, cum să zic, pentru că ne putem trăda, nu încercăm să-l păcălim. Pentru că noi înșine știm că nu cunoaștem totul. Că sunt încă teritorii albi care urmează a fi cunoscute și acolo poate fi șansa pacientului. Deci nu-l minciunim, nu-l ducem cu zăhărelul, pur și simplu îi vorbim pornind de la ceea ce știm noi, că este încă destul loc în care să apară o evoluție pozitivă în ciuda argumentelor pe care le avem astăzi. Doamna doctor Haleschi, am văzut că și-a deschis microfonul, vă ascultăm. Da, bună seara, nu știu dacă mă auziți. Perfect. Da, vă salut și vă mulțumesc pentru această temă abordată. Vă contactez în primul rând întrucât sunt pacient oncologic la rândul meu ca medic. Și am regăsit acum în ceea ce expunea domnul doctor anterior și legătura cu tema abordată de dumneavoastră, că într-adevăr vreau să vă confirm că și eu, chiar medic fiind, la rândul meu, în cazul pacientului, Irina Haleschi, ca pacient oncologic, să știți că nu se discută deschis de către colegii mei, căci așa îi consider, da? Colegii mei, multe aspecte sensibile, nuanțe, care țin de diagnosticul oncologic, de terapii, de consecințe, de reacții adverse, doar se spune veți depăși, de ascunderea, eu știu, vă confirm, a forme anatomopatologice diagnosticate și refacerea imediat după radio și chimioterapie, dar nu se discută anterior și nu se spune nimic. Și de aici, da, speranța rămâne ultima, dar încrederea începe să scadă, vă dați seama, și mai ales în cazul pacienților care sunt în afara domeniului medical și care nu au cunoștințele necesare și care nu înțeleg, indiferent de profesie, de meserie, de ocupație, și undeva se pierde sau începe să se piardă destul de mult încrederea în medici. Da, într-adevăr, interesantă mărturia dumneavoastră, atât mai mult cu cât Iar eu sunt sunteți din medicii și ca pacienți, ca oameni de vârstă medie, adică mă înțelegeți, care încă am prins, apropo de ceea ce s-a discutat, și de cei 7 ani de acasă, și de umanitate care nu mai există. În general, sunt multe aspecte, nu fac trimitere directă pe subiectul discuției, dar se cumulează. Da. E adevărat că și generalizările sunt periculoase, așa cum sublinia și domnul doctor Crumpei. Presa sigur că mai face și exagerări, vă spun 100% Da. Acum știți cum se spune așa, neacademic, pădure fără uscături nu există în orice domeniu, în orice profesie. Nu putem să denigrăm sau să lovim în nimeni. Dar eu vă spun și ceea ce am auzit exact. În primul rând trebuie să fim oameni, pentru că oameni ne-am născut. Apoi, n-am venit aici pe pământ nici cu profesie, nici cu funcții, nici cu nimic. Și dacă vom putea să fim oameni, vom putea să profesăm, mai ales în medicină, prin intermediul omului din noi. Abordarea în orice profesie se face prin intermediul omului din noi. Eu atât am vrut să
intervin, dacă mi-ați permis, vă mulțumesc. Dacă am zis bine și n-am greșit sau n-am spus mai mult decât trebuie la modul nu rău, dar tocmai să nu lovesc în nimeni. Dar să știți că încep să lase de dorit multe aspecte în ceea ce privește comunicarea medic-pacient, mai ales între pacienții care sunt medici, care suntem medici la rândul nostru sau asistenți, sau mă refer la același, ziceți, nivel profesional, pentru că înțelegem și cu atât mai mult anumite lucruri și decât să fie ascunse și să le descoperim noi apoi și să mi se confirme ulterior retroactiv în anumite discuții după ce trec și pătimesc suficiente, mi se pare puțin nedeontologic și vă înțelegeți, odată dacă cineva te-a mințit, cum se spune a doua oară, deja nu mai ai încredere că ți se poate spune adevărul. Faptul că discutăm deschis despre aceste lucruri este deja un prim pas spre eliminarea lor. Sigur, este încă departe. Da, eu am vrut să vă confirm oarecum cele menționate și discutate în cadrul acestei teme spuse de dumneavoastră și de foarte bun augur și cu, sper eu, adică sigur să ne dăm tot interesul pe viitor sau în viitorul apropiat îndepărtat să se reconsidere ceea ce odată a existat, cum s-a spus. Respectul, umanitatea și încrederea. Altfel nu se poate practica, iar pentru pacienții care sunt în afara domeniului, v-am spus, cu atât mai mult și e și mai dificil să le spui anumite condiții, de exemplu, a unui diagnostic și tot ceea ce decurge de aici, sau să le ascunzi. Cu pretextul că să nu le faci rău, că nu înțeleg, dar oamenii mulți, să știți că se documentează, nu că de pe internet. Pot citi o carte. Deci să nu subestimăm, sunt oameni cu studii puține care sunt mult mai inteligenți decât mulți și care n-au avut șansa în viață să studieze. Deci de aceea nu trebuie să denigrăm sau nu trebuie să desconsideră capacitatea intelectuală a niciunui pacient de a avea acces la informație. Spunea mai devreme domnul doctor, apropo de atenția pe care o are pacientul la orice mimică. Exact, pentru că există un limbaj al corpului, exact, de la mimică și tot, în care orice om, vă înțeleg foarte bine și sunt din oamenii care, și nu sunt singura care, sigur am așa timp destul de dezvoltat și imediat citesc omul și îmi dau seama și nu trebuie să-mi vorbească, înțelegeți? Nu. Și este adevărat ce spuneți, da. Deci sunt foarte multe informații utile și interesante și pentru oamenii treziți spiritual și care înțeleg ce suntem mai mult decât un trup și așa, dar ține tot de noi cei învățați și deschiși la minte, cum se spune, să reușim să inoculăm aceste lucruri benefice în dialogul exact medic-pacient și v-am zis, indiferent că suntem pacienți medici cu medici în față sau pacienți cu profesii non-medicale și să nu subestimăm capacitatea intelectuală și de înțelegere a unor noțiuni medicale, nici chiar a unui om din mediul rural, să spunem. Mă înțelegeți ce spun? Care să presupunem că nu are acces la informație sau... Exact, pentru că își va da seama din modul în care ți se spune, așa să știți, și vă dau exemplu și închei, nu vreau să vă rețin prea mult. Exact, eu medic fiind, dar ca om am perceput în momentul în care s-a uitat la mine, da, doctor ginecolog, mea, bine, o formă rară de cancer de coluterin, Papa Nicolau, normal, eram bine la control și se pare că în câteva luni efectiv m-a doborât. Și am înțeles din privirea doamnei doctor, deci nu mi-a spus nimic, nu că sunt medic sau mă înțelegeți, efectiv în urma controlului clinic ginecologic, din privirea dânsei am înțeles că ceva nu este cum trebuie și vă confirm, da, așa este, da, deci adică i-a părut foarte rău și dânsei normal, dar am înțeles efectiv din mimica dânsei și apoi, după ce s-a efectuat, de exemplu, chiriotajul de biopsic, la fel, mi s-a spus urmează radio și
histerectomie radicală, sigur s-a intervenit și cu chimio, așa a fost necesar, dar de asemenea, adică ce să mai îmi spună? Și am înțeles, asta vreau să vă spun, foarte frumos mi-a comunicat, medic fiind, am înțeles diagnosticul și vă dați seama că era și dânsa într-o stare neplăcută să-mi comunice așa ceva. Dar întâi l-ați înțeles din privire, ca să zic așa. Exact, asta vreau să vă confirm, că tot ce s-a discutat este adevărat și că există acest limbaj al corpului, există și carte scrisă și exact din privire, din mimică, dintr-un gest, dintr-un zâmbet, modul în care privim, modul în care zâmbim, modul în care poate ironizăm, modul în care sunt foarte multe aspecte din care, sigur, există o reciprocitate a înțelegerii unui mesaj transmis. Da. Sănătate multă, doamna Halevski. Suntem dăruiți cu limbaj și trebuie să folosim și limbajul. Pentru că lucrurile merg, se combină. Limbajul care folosim și comunicarea non-verbală. Da, comunicarea foarte, deci comunicarea care lasă de dorit, acum v-am zis, putem să discutăm la modul general, comunicarea în societatea de astăzi lasă de dorit în general și exact, limbajul, comunicarea și deschis vorbit, spus omului, pentru că sunt oameni, să știți, care își acceptă diagnostice foarte dificile, să spunem, cu capul sus, cu demnitate și sunt oameni cu simptomatologie, să spunem, mai ușoară, mai facilă și care dramatizează, știți, și atunci trebuie să Tocmai din cauza aceasta, eu am spus în prezentarea mea că pe vremea când eram eu student nu se făcea psihologie medicală. Exact, dar foarte frumos, am audiat, sigur că da. Acum se face. Dar, din păcate, se face în anul 1, în anul 2, adică la începutul facultății, când nu ești suficient orientat. Și își găsești efectele mai târziu. În plus, psihiatria se face în anul 6, dar se face o zi pe săptămână, un semestru, ca să se poată intra în anumite lucruri diferite. Există un modul la fiecare specialitate în timpul rezidențiatului legat de diferitele aspecte pe care le are comunicarea pacient-medic în funcție de specialitatea respectivă și care să intre în profunzime, așa cum spuneați dumneavoastră, în funcție de specificitatea fiecărui caz. Deci ar trebui Așa este, da, așa este. Cât de mult contează această comunicare, abordarea. Și vreau să vă mai spun un lucru pe care îl știți. Pacienții medici sunt cei mai dificili pacienți. Ați avut și dumneavoastră ca medic, poate. Și asta eu sunt medic de laborator, dar am lucrat și ca generalist pe medicină școlară, apoi am făcut specializarea cu 19 ani de vechime, să spunem imediat, și am lucrat în condiții foarte grele, să știți, și de acasă, cu radio și chimio, și în cârjă, cu altă problemă a genunchilor și tot. Abia am intrat în concediu medical de din iunie, pentru că nu mai puteam, cu tulburări de tranzit foarte urâte, cu Pampers, mă rog, sunt încă consecințe, pentru că la 3 luni post-operator pentru cancer și limfadenectomie radicală abdominală am fost și cu ocluzie, puteam să nu mai fiu consecință de la citostatice, de la tot ce s-a întâmplat. Și exact dificilă a oricărui pacient oncologic. Și exact la medici se întâmplă, cu multă răbdare, stăruință și curaj. Așa să știți că începuți să spun că ca medic aveți o sensibilitate în plus dată de rolul de medic. Sigur că da. Să treci de cealaltă parte a baricadei. Situația asta, de asta pacienții medici ajung la confrații lor când au probleme în situații depășite, mult prea târziu, pentru că au o reținere. Iar când sunt pacienți, pentru că au nevoie de mai multe informații, au nevoie de suportă greu schimbarea de rol. Da, asta vă spuneam. Da, acum, sincer, în cazul meu, nu tocmai de asta, este adevărat. Numai că eu am solicitat, să spunem, cum să vă spun eu,
ulterior, retroactiv, am înțeles ce s-a întâmplat când s-a refăcut tumora după radio și chimio, după un chin extraordinar de mare. Și atunci am cerut ceva lămuriri și m-am supărat puțin pe bună dreptate, știți, pentru că mi s-a ascuns. Adică de ce nu mi se spune? Apropo de ce se vorbea, se comenta, înțelegeți? Pentru că nu... Haideți să vă dau eu un răspuns, dacă mă rog, doriți. Da. Să știți că sunt multe motive pentru care se comportă. Nu că ar vrea să ascundă, dar pentru că nu știu cum să se comporte ca să nu greșească. Mai bine sunt reținuți, sunt telegrafici și evită să privească în ochi când pacientul asta dorește. În plus, exact. Plus, să știți, n-au timp. Deci, adevărat, și aici vreau să vă spun că factorul... De altă parte, să știți că există și o protecție. Vă dați seama, doctorii ăia de la oncologie au... Că se încarcă energetic cu toate problemele destul. Și dacă realizează o legătură empatică prea profundă, nu mai apucă să facă față. De fapt, sunt mulți medici oncologi care trebuie să știi să te protejezi. Noi, ca psihiatri, știți bine că avem șansa să facem boală profesională, adică să nebunim și noi, nu? Dacă nu așa este. Funcționează și la noi aici. Ce vreau să spun, și asta poate o să vă ajute, este că cel puțin aici la Iași, la Institutul Oncologic, există psihologi. Și sigur, fie unde sunt există spitalele, dar sunt prea puțini și nu știu în ce măsură sunt pregătiți. Aici la Iași știu că una din doamnele psihologă a lucrat cu mine ani și ani de zile. Noi am oferit și servicii de consilieri psihologici, psihiatrici din anii 90. Și psihologul are exact menirea asta. El știe să protejeze, cu toate că e greu. Vă spun eu că am discutat cu ea, e un domeniu dificil. Dar are mai mult timp și disponibilitate să stea de vorbă. Da, este adevărat, căci factorul timp așa este ce ați spus, sunt de acord, adică sunt în asentimentul dumneavoastră și cu aceste lucruri, pentru că sunt foarte mulți pacienți pe ansamblu și factorul timp și implicarea emoțională și este absolut firesc. Oricum, sunt multe de spus, eu nu am zis cu răutate nimic, doar că v-am confirmat că sunt de acord cu dumneavoastră ce susțineți, v-am putut spune și din perspectiva mea și ca medic și ca pacient în același timp. Psihologic, sincer, așa personal, n-am avut nevoie de susținere, chiar am fost întrebată, nu. Deci eu mi-am dus viața efectiv și am făcut față la... Aici este o problemă. Să știți că v-ar fi bine să vorbiți cu un psiholog specializat în domeniul oncologic. Care sunt acolo, este cineva unde sunt eu pacient, să știți. Vă recomand. Bine, sunteți din București, înțeleg. Nu, în Cluj locuiesc, sunt gălățeancă de origine, dar în Cluj locuiesc așa. La Institutul Oncologic sunt psihologi de mulți acolo. E bine să discutați cu ei, nu spuneți că nu aveți nevoie, însă și modul cum ați intervenit aici arată că sunteți nevorbită. Și că v-ar prinde să aveți cu cine comunica, să vă spuneți toată suferința, toate dezamăgirile, toate dificultățile. Da, din acest punct de vedere, da, vă dau dreptate, că adică singură și cu divinitatea mi-am dat toată silința să fac patrinitate, așa este. Folosiți, dacă sunteți religioasă, și serviciile oferite de preoții. Da, sigur, că dacă și merg și am... Pentru că există, chiar și în asociațiile astea religioase, există oameni care au experiență în a oferi. Sigur, mai zic că un duhovnic vă poate oferi o sigur că și merg, efectiv merg. Și la spovedit, și la împărtășit, la duhovnicul meu. Exact. Dar vorbiți și cu un psiholog, fiindcă, v-am spus și eu, mă ocup. Există niște etape, există niște probleme comune care e bine să le știți din punct de vedere
psihologic, însăși, ca să vă dau un exemplu, există Da, domeniul psihosomatic, adică cum da, corect, influențează partea somatică. E un domeniu corect. încă puțin cunoscut, dar exersat. Și în mod evident, dacă aveți o stare tonică, cu speranță, cu curaj Oh, da, sunt, atunci aveți șanse în plus ca sistemul imun să funcționeze corect, să-și facă treaba dincolo de chimioterapie, radioterapie. adevărat. Da, vă spun că am, din acest punct de vedere, v-am zis, am și lucrat și de acasă și în condiții foarte grele, nu exagerez. Efectiv, mi-am dorit să duc viața într-un ritm normal, nu să stau să mă lamentez în boală, că oricum nu rezolvăm nimic și puterea noi stă, în primul rând, Dacă după nu tot găsiți la Cluj, eu nu vă invit la Iași să mă căutați și putem sta cu de drag. vorbă. Cine știe, poate de Domnul, sigur, poate de Domnul și ne vom întâlni vreodată. Acum, Da, eu propun să ne oprim aici ca să dăm ocazia și altor, nu știu sigur, dacă nu e sigur. timpul deja Da, depășit. și scuze dacă am reținut prea mult. Vă mulțumesc frumos, Doamne Da. ajută, o să fie binecuvântată și toate cele bune vă urez și vă doresc. Și Numai noi bine. Mulțumim Mulțumim foarte mult. mult Da, mulțumesc. tuturor, Deci dragilor. este foarte bună această Da, intervenție a doamnei doctor, pentru că arată totuși situațiile prin care trece un pacient, care e și medic în același timp. Un bun exemplu, ce nevoie are pacientul. Acum, ar fi trebuit să spun că în toate spitalele au fost angajați 1-2 psihologi, dar e prea puțin. Practic, lipsa de timp a medicului, ca și protecția sa, cum e cazul oncologic, de exemplu, da, trebuie să fie suplinit de prezența unor psihologi, dar nu doar așa de sămânță, adică ca să spunem care și spitalul psiholog. Să fie bine instruit, să fie cu experiență, să fie suficienți psihologi. Când spunem că nu are medicul timp, și așa este, dar psihologii sunt 2-3 pe spital, e prea puțin. trebuie să închem aici. Mulțumim foarte mult, domnule doctor Crumpei. Întrebări pentru doctorul Crumpei, de asemenea, dacă sunt și pentru doamna Ada Palea, la e-mailul, puteți scrie pe e-mailul la care v-ați înscris și cu siguranță aceștia le vor primi și prin intermediul platformei veți primi răspunsurile, dragilor. Următoarea ediție va fi, cred, în medicină alături de pacienți. Comunicare, așadar, respect, etică și demnitate. A fost câte ceva destul de consistent din fiecare, zic eu, astăzi. Prezența dumneavoastră alături de noi este o încurajare pe care o oferiți inițiatorilor acestui program, grupul Nord Provitan, a merge mai departe cu astfel de activități. Cum spuneam, a fost prima ediție a acestei, dintr-o serie de întâlniri. Înregistrați-vă și ca susținători pe platforma programului Cred în Medicină, www.credinmedicină.ro, sau pe linkul lăsat în chat aici de organizatori. Mulțumim foarte mult speakerilor și de asemenea mulțumim pentru atenție. La un moment dat am fost peste 100 de participanți în această seară, interes maxim. Cu bine tuturor și cu drag pentru această seară. Mulțumim, domnule doctor Alina Alexandru, doamna Irina Haleschi, cei care au îndrăznit intervină. La revedere, Cu bine. Și sănătate la toată lumea. Să fie. Sănătate să fie. Și să credem în medicină.